Hai, iubita. Hai să-l căutăm, hai să căutăm. Uite. Uite, G de la Gigi, uite. Ăla e C de la carte, bravo. Ia arată-i lui mami, ce litere mai știi tu? Nu, ăsta e U de la ureche. Ia. Ăsta cine-i? Emma. E de la Emma, bravo. Ăsta cine-i? Emma. Nu, ăsta cine-i? Mami. Bravo. Mami. Așa, ia dă-ți de... Uite, ăsta cine-i? 7. S de la 7, bravo, fetița mea. Ia să vedem, ia. Ăsta cine-i? Cine-i, mami? Babu. Hehehe, nu schimba subiectul. Cine e ăsta? Nu. Wow, da, mami, O de la wow, bravo. Ia, ăsta cine-i? Tati. T de la tate, bravo. Ia să vedem. Ăsta cine-i? Cine-i? Tati. No, hai spune cine e ăsta, hai că știi. De la ce cuvânt vine? Tati. Nu vine de la tati, mama, carte. Tati. C de la carte, bravo. Tati. Așa. Tati. S de la 7, bravo. Tati. Tati. Ce cuvinte mai știi, Emma? Hai să căutăm un A de la Angela, ia. Ia. Uite. Uite. Ia. A de la Angela, bravo. A. Dar n-avem G de ăla care îl știi tu. Uite, aici G-ul arată așa și nu-l cunoști. Ăsta e G. Ăsta e G de la Gigi, dar tu știi G-ul cel mare, iubita, așa de la n-avem. Ăla cine? Nu e Gigi. Uite. Tata. Hai să vedem. Unde e P de la papa? Hai să căutăm P de la papa. Papa. Hai să vedem care e P de la papa. Unde-i P de la papa neam-neam? Ia să vedem noi. Ia uite el. P de la papa neam-neam, da? Bravo, iubita mea, bravo. Acum hai să numărăm. 1, 2. 3, Tatu. 5, Tatu. 6, Tati. 8. Tata. Emma, ce vine după 8? 8. După 8, cine vine? 9, 10, bravo! Dar de ce nu-ți plac 6? Ia spune 6. Nu. Nu vrei? Dar de ce nu vrei? Ce spui tu acolo? Hai spune. Ia spune, Emma, vreau altă țiții. Bravo. Emma, dar nu-l chemăm pe Ciup-Ciup la geam? Ia hai să vedem dacă este Ciup-Ciup la geam. Păi hai să-i punem papa lui Ciup-Ciup la geam.